Dar grâul care a fost bătut, ăla nu-și mai revine. În ce măsură au afectat căderile de grindină culturile vegetale din vestul țării, ne spun fermierii locului. Au afectat și culturile de grâu, că avem o pagubă din cauza grindinei, la cultura de grâu, am la cultura de sfeclă și la cultura de porumb. Sfecla am afectat 9 hectare, aia este cam 15%, grâu am afectat 14 hectare, eu știu, aia e tot vreo 10-15% și porumb numai 4 hectare, deci aia e puțin, vreo 3%. Însă nu doar grindina a dat bătăie de cap agricultorilor nădăcani. Grâul se prezintă destul de bine, numai este un atac foarte mare de fuzarioză la spic. E un atac mare de boli din cauza ploilor, că tot a plouat, din primăvară tot a plouat. Aproape în fiecare săptămână aveam ploaie. Va afecta, sigur va afecta calitatea, sigur. Și producția se reduce un pic, dar calitatea va fi afectată. Am stat de vorbă și cu fermierul Ștefan Varga, membru fondator al Asociației Țăranul Nădăcan. Acesta ne-a spus că nu are mari așteptări de la cerealele păioase însămânțate în toamna lui 2011. Culturile toamne se prezintă puțin mai slabe decât anul trecut. Toamna am avut o toamnă foarte secetoasă, am intrat în iarnă foarte slab, primăvară încă a fost foarte slab, am avut noroc cu ploile de primăvară care au mai ajutat, dar totuși estimez că producțiile nu vor fi cum au fost anul trecut. Comparativ cu anul trecut o să fie producții mai mici, eu sper între 4-5 mii o producție medie. Nici Mihai Nagyuhas nu a fost optimist cu privire la producțiile culturilor de păioase din acest an. Culturile de păioase sunt bune, dar nu chiar ca și anul trecut. Deci eu estimez că nu vom realiza producțiile de anul trecut. Oricum vor fi bune, dar nu vor fi cele de anul trecut. Eu spun pesimist, 4.000 de kilograme, pesimist. Optimist, vom vedea când închidem cu cântarul, atunci știm exact cantitatea. Cu fiecare zi mai aproape de momentul în care vor intra cu combina în lan, fermierii se gândeau și la valorificarea recoltei. Vânzarea direct din câmp nu prezintă soluția ideală, însă țăranii nădlăcani au luat în calcul și această variantă pentru a-și putea achita datoriile. O parte o vindem imediat și o parte o depozităm, că avem spațiu de depozitare și o parte ca să ne plătim datoriile. Am luat pe datorii, de exemplu, am luat îngrășăminte, sămânță și astea, pe urmă, trebuie plătite. Nu știu cum vom valorifica, mai ales la grâu, că până acum am valorificat anul trecut și grâu, floarea, rapița, porumbul, absolut tot în Ungaria. Și acum am înțeles că vor fi probleme cu Ungaria din cauza că și la ei o să fie taxare inversă. Deci va fi taxare inversă și atunci vor scădea prețurile și nu știu dacă vor mai avea interes pentru marfa noastră. Având în vedere că eram în luna iunie, iar floarea soarelui și porumbul necesitau maximă atenție în acea perioadă, i-am întrebat pe agricultori și despre stadiul de vegetație al culturilor de primăvară și tehnologiile aplicate în vederea dezvoltării optime a plantelor. Iată ce ne-au spus aceștia. Porumbul arată foarte bine și floarea soarelui arată foarte bine că a avut aport de apă, acum a plouat și e în regulă. Ce lucrări și ce tratamente ați putea să mai aplicați la această dată să ajutați culturile? Deci la ora asta am mai putea să aplicăm la floarea soarelui a doilea tratament. Deja este înainte de deschiderea calatidului și atunci să aplicăm al doilea tratament și la porumb să aplicăm un fungicid. Opera, am înțeles de la cei de la Marea Insulă Brăilei că a dat rezultate semnificative. Deci au obținut spori de producție semnificative. Nu mai avem o problemă.